ziua, dragilor, și bine ați venit în bucătăria Mariei. Voi face astăzi o prăjitură fragedă cu mere și vă invit să rămâneți alături de mine pentru a vedea ingredientele și modul de lucru. Pentru aluat o să folosesc 600 de grame de făină, 150 de grame de unt cu 82% grăsime, 300 ml apă minerală carbogazoasă, 100 g zahăr pudră, 2 călbenușuri, coaja rasă de la o lămâie, un vârf de cuțit de sare, un praf de copt și 2 zahăr vanilat. Voi pune peste unt zahărul pudră. Le voi amesteca. După ce am incorporat zahărul pudră, voi adăuga călbenușurile și le voi incorpora și pe ele. Voi adăuga peste făină celelalte ingrediente. Voi frământa aluatul până îl uniformizez și îl voi pune într-o folie alimentară. Îl voi lăsa la frigider pentru a se odihni cât timp voi pregăti merele. Pentru umplutură, folosesc 1,5 kg de mere, 150 de grame de zahăr, 40 de grame de făină, adică o lingură cu vârf, o esență de vanilie și o linguriță de scorțișoară. Voi curăța merele de coajă și le voi da prin răzătoarea mare. O să pun merele rase împreună cu zahărul să se călească până când merele se moaie și se evaporă din surplusul de suc. După ce merele s-au muiat, voi adăuga scorțișoara, esența de vanilie și făina. Voi amesteca și le voi lăsa să se răcească complet. După ce merele s-au răcit, am pus pe masă puțină făină pentru a putea lucra ușor. Voi împărți aluatul în 2 părți. Îi întind de foaie. Eu am o tavă de 32 pe 22 de centimetri. Pun merele și le uniformizez.
Voi întinde și cealaltă foaie pe care o voi pune deasupra. După ce am pus și cealaltă foaie, voi înțepa aluatul cu o furculiță și voi da tava la cuptorul încălzit la 180 de grade pentru 40 de minute. După ce prăjitura s-a copt, o voi scoate din cuptor, o voi acoperi cu un prosop și o voi lăsa să se răcească complet pentru a o putea tăia. După ce prăjitura s-a răcit, o să pun peste zahăr pudră și o voi tăia cu ajutorul unui cuțit cu lama subțire. Așa arată prăjitura mea fragedă cu mere. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă invit să mă urmăriți și pe pagina mea de Facebook, Pasiune pentru Gust, și pe canalul meu de YouTube. Până data viitoare, nu uitați să vă abonați la canalul meu, să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări atunci când voi adăuga o rețetă nouă, să dați like dacă v-a plăcut rețeta și să adăugați comentarii. La revedere!